această partidă. Greșește aici Juan Emanuel Culio, minge ajunge la Denis Alibek. Denis Alibek, o minge Astra Giurgiu Arlauskis! Salvează Arlauskis în fața lui Butean, ce ocazie mare are Astra Giurgiu după greșeala lui Juan Emanuel Culio. Excelent, Denis Alibek s-a descurcat mai devreme, aici nu ajunge mingea la el. L-a pus în postură de 1-1 pe Butean cu Arlauskis, excelente intervenția lituanianului. O centrare respinsă de Erico. Mingea ajunge la Culio, argentinianul cade acolo, n-a putut controla această minge. Un început intens de partidă. Aruncare de la margine pentru Astra Giurgiu, extrem de vocală și galeria CFR-ului, aflată la peluza porții lui Lazar. Revedem aici pătrunderea lui Butean. Butean crescut de rivala CFR-ului, Universitatea Cluj. Anul Ioniță nu-l simte pe Lulacu și pierde mingea. Deja Toni Conceição își trimite jucătorii la încălzire. Să vedem acțiunea lui Radulovic. Radulovic în careu. Excelentă intervenția lui Mane. Acel penalti cei de la Astra. Cât de bine s-a descurcat Radulovic. Risto Radulovic la această fază. Rămas căzut în careul advers, de revăzut. Acțiunea de mai devreme a lui Risto Radulovic, poate vă amintiți acea partidă de la Giurgiu cu Radulovic tot în prim plan, să revedem faza mai întâi. Nu, nici vorbă de penalt, nici vorbă, ia mingea Manea. Nu. Nici vorbă de penalti, atac corect a lui acesta, greșește pasa Deac. Vine Bejan. Aici o intrare tare a lui Bejan și e cartonaș roșu la Florin Bejan după această intrare la Damian Djokovic. Marcel Bârsan a mai acordat în aceste partide pe care le-a arbitrat, în cele 12 de până acum, încă 3 cartonașe roșii și 5 penaltiuri. Un arbitru care nu stă pe gânduri din această perspectivă. De revăzut, de revăzut această fază. O intrare cu talpa sus, ratează mingea Florin Bejan. Da, ia talpa. Amingea pune talpa pe... Prelungește Neluz Roșu până în terenul advers. Camora, o greșeală a lui Camora acolo. Alibek interceptează această minge mare. N-a știut unde e balonul. Ce ocazie are Denis Alibek. Un șut la colțul lung. Trece mingea puțin pe lângă stâlpul din stânga porții lui Arlauskis. Ce ocazie are Astra Giurgiu! Surprinși din nou, de data aceasta, cei doi fundași laterali, de același Denis Alibek, așa cum s-a întâmplat și în debutul primei. Deac. Omrani trece pe suminge și e gol! E gol marcat de Mureșan! O pâlpâială mare acolo în defensiva Astrei. Se descătușează jucătorii lui Toni Conceição. Spunea mai devreme că David Lazar nu a jucat niciodată împotriva CFR-ului fără să primească gol. Un corner bătut bine de Deac, cu mult efect. O respingere acolo greșită. S-a încurcat, cred, Erico cu Lazar. Adam Lang are și el contribuția acolo la acea presiune pusă pe adversar. Mureșan la locul potrivit înscrie. Erico îl încurcă pe Lazar.
1-0. Liberă din aceeași poziție ca ultima Astrei. Vali Gheorghe la marginea terenului, pentru asta va intra pe teren, probabil după executarea acestei lovituri libere. Să vedem ce alege acum Alibeg. O pasă scurtă pentru Radulovici, un balon de viață, e gol! Gol marcat de Astra Giurgiu! Incredibil, 1-1, ce desfășurare în 10 oameni! Astra Giurgiu înscrie după o minge deviată. O schemă acolo, Alibeg și Radunovici. Mingea intră în poarta lui Arlauskis. Julio deviază balonul în propria poartă. Sper să nu mă înșel, dar Juan Emanuel Julio e cel care deviază mingea în propria poartă. Îl păcălește pe Arlauskis. Și e 1-1. În 10 oameni, Astra Giurgiu. Iată că... Alibeg. Alibeg pleacă ca din pușcă spre poarta adversă. E offside. E offside la Vali Gheorghe. Incredibil, Alibeg, omul acestei partide, Denis Alibeg. Excelent joc făcut de Denis Alibeg astăzi. De neînțeles. Trece de balaure pentru Manea. A căutat poziția de șut. Culio pentru Dea. Covranin, brațele lui Lazar. Ce ocazie ratează Bilel Ovranin. Putea fi eroul CFR-ului în această partidă.